Viitorul Constanța și CSMS Iași sunt foarte aproape de promovare. Speranțele tulcenilor, atâtea câte mai sunt, se leagă de cele două adversare ale pretendentelor la promovare. Săgeata Năvodari și Farul Constanța vor arbitra lupta în trei pentru cele două locuri care asigură în sezonul viitor prezența pe prima scenă. Fariștii vor întâlni la Iași pe CSMS, iar năvodărenii vor juca la Ovidiu cu Viitorul. Echipei de seniori a Academiei Gheorghe Hagi este suficientă și o remiză pentru îndeplinirea obiectivului. Deși pornesc cu prima șansă, gazdele Viitorul și CSMS nu vor avea misiuni ușoare. Atât Săgeata cât și Farul vor să-și joace șansele în cele două partide în care emoțiile gazdelor vor fi infinit mai mari. Indiferent de deznodământul acestei lupte dramatice pentru promovare, fotbalul dobrogean a înregistrat un succes remarcabil în acest sezon. Trei echipe din această zonă se situează în primele patru locuri. Este vorba despre Viitorul, Delta Tulcea și Săgeata Năvodari. Celelalte două, Farul și Calatis Mangalia, se situează în prima jumătate a clasamentului.